Salutare și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Eu sunt Cătălin, iar în perioada trecută Dragoș a făcut review la Galaxy A40 și Galaxy A50. De această dată urcăm în rang, să spunem așa, către Galaxy A70. Și nu doar că avem performanțe mai bune, dar și un ecran mai generos de 6,7 inch cu un panou AMOLED și o baterie destul de bună. Haideți să vedem despre ce este vorba și dacă acest A70 merită diferența de preț de la A50 sau dacă se încadrează corespunzător în categoria sa de preț. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intre pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Pentru că nu ar fi un review complet și fără un unboxing clasic, haideți să vedem ce avem în cutie. Pentru început avem o cutie standard cu denumirea telefonului și câteva specificații principale pe partea din spate. Telefonul vine pe culoarea neagră, cel puțin modelul pe care l-am eu aici, dar o să vedeți că are câteva variații de culoare în funcție de luminozitatea din jur. Haideți să vedem ce avem în cutie. Prima dată suntem întâmpinați de telefon cu 3 specificații principale, cum ar fi Infinity U Display, On-Screen Fingerprint și Super Fast Charging, o încărcare destul de rapidă la 25 de W. Imediat ce am dat telefonul la o parte, suntem întâmpinați de următoarele accesorii. Avem un încărcător, acela cu Super Fast Charging, iar pe spate ne este indicat faptul că încarcă undeva între 2 și 3 amperi în funcție de voltaj, 5V, 9V și așa mai departe. Dar ce este special este faptul că Samsung de această dată urmează trendul lui Google și oferă încărcare pe USB tip C. Dacă ne uităm în cutie mai departe, o să observăm un cablu USB tip C la ambele capete. Așadar, pentru conectarea la un sistem sau laptop care nu are USB tip C incorporat, va trebui să cumpărați un cablu separat sau să folosiți un cablu deja existent prin casă. Mai departe, Samsung la Galaxy A70 ne oferă și o pereche de căști, niște căști standard cu doape standard, fără doape de rezervă, dar care au și microfon. Este ok să vedem și așa ceva în pachet, ținând cont de prețul acestui telefon de 1850 de lei. Tot în cutie mai avem și cheița pentru sertarul SIM și, cum au făcut Samsung de multă vreme, avem o cutie în cutie, să zic așa, cutie în care se află documentația, manuale de instrucțiuni și certificatul de garanție. Mai departe, haideți să ne uităm și asupra telefonului, o să-l scot din folie și o să ne uităm care este treaba cu această culoare neagră găsită și pe Galaxy A40. Avem un fel de negru pe hârtie, pe cutie scrie cel puțin că este negru, dar vedeți că în funcție de cum bate lumina, culoarea se schimbă înspre un roșu, verde sau chiar albastru. Acum, la capitolul materiale, butoane și conectivitate, sunt puțin dezamăgit. Înțeleg, pe A40 treacă meargă e din plastic, pe A50 să zicem, dar pe A70 la prețul acesta să ne ofere un telefon din plastic și iar plastic, personal mi se pare puțin cam exagerat. Avem plastic pe partea din spate cu o tentă de sticlă, vrea să pară că e sticlă, dar de fapt este plastic, ramă din plastic cu acea muchie din plastic de jur împrejurul ecranului, ecranul măcar este din sticlă cu protecție Gorilla Glass și acum avem în partea de jos portul USB tip C pentru încărcare, portul audio, difuzorul și un microfon. Pe partea din dreapta avem butoanele de on-off și butonul de power. Pe partea din stânga avem un sertar în care găsim de la Samsung 3 sloturi pentru card microSD și 2 cartele nano SIM. Măcar atât, Samsung, mulțumim, apreciem faptul că ne lasă să folosim ambele SIM-uri și un card microSD în același timp. Iar în partea de sus mai avem un microfon secundar pentru anularea zgomotului de fundal. Telefonul are 3 camere pe spate, despre care vorbim în minutele ce urmează. Mai avem un blitz LED încasetat în propria lui cameră, să zic așa. Pe partea din față, în partea superioară, avem difuzorul pentru apeluri, care din păcate nu lucrează împreună cu cel de jos pentru un sunet stereo, și o cameră selfie care este sub sticla ecranului, deci va fi protejată de zgârieturi. La prima vedere este un telefon simplu, însă este un telefon destul de mare pentru pasionații de citit, de multimedia, de YouTube, gaming și așa mai departe, iar procesorul din acesta nu este chiar unul așa slab, deci se va descurca în toate aceste task-uri. Îl voi porni, îi voi face setup-ul inițial și vedem cum se mișcă în sistem, gaming și testele sintetice. Ecranul lui Galaxy A70 are o diagonală de 6,7 inch și o rezoluție de 2400 pe 1080. Nu are cea mai mare densitate de pixeli, însă ecranul este generos, iar muchile acestuia, atât bărbia cât și fruntea, sunt destul de mici.
Comparativ, am aici, spre exemplu, telefonul meu, prima generație de Mix. Se poate observa diferența de ecran de la 6,4 inch Mi Mix la 6,7 Galaxy A70. Tehnologia ecranului este Super AMOLED, iar sub capotă, deși Samsung ne-a obișnuit pe variantele europene cu procesoare Exynos și pe variantele din SUA cu procesoare Snapdragon, avem de această dată un procesor Snapdragon 675 pe 11 nanometri. La capitolul software avem One UI versiunea 1.1 și Android Pie. Telefonul vine cu 128 GB spațiu de stocare și variante de 6 sau 8 GB RAM. Deci avem destul cât să punem în background destul de multe aplicații și să le deschidem ulterior fără să trebuiască să le încărcăm de la zero. Mă bucur că Samsung a pus One UI pe acest telefon, deoarece diagonala de 6,7 inch chiar necesită un asemenea sistem de operare oarecum mai intuitiv și mai ușor de folosit cu o singură mână. Câteva aplicații preinstalate putem observa Spotify, avem Netflix, câteva aplicații de la Microsoft cum ar fi OneDrive și LinkedIn. Nimic foarte apăsător pe sistemul de operare, avem și un lansator de jocuri prestabilit pentru a opri notificările și a da un fel de boost jocurilor. Și aplicațiile de bază de la Samsung plus aplicațiile de bază de la Google, de la Gmail până la YouTube. Nimic special, sistemul de operare foarte bine optimizat deși este la prima lui variantă. Haideți să vedem în testele sintetice cum s-a descurcat. Deschidem pentru început AnTuTu Benchmark, unde am scos 169.190 de puncte. Ca și scoruri secundare, să zicem așa, avem aici câteva scoruri, le puteți vedea foarte ușor. Și mergând mai departe către Geekbench, avem, imediat ce se deschide, mergem la History, 2373 pe single core cu 6443 în multicore. Asta se traduce în fluiditate, atât în gaming cât și în meniu și transferul între aplicații sau mai știu eu ce alte lucruri de bază. Că tot vorbeam de gaming, haideți să rulăm și PUBG să vedem cum se mișcă. Acest procesor este destul de eficient în a conserva energie și destul de puternic încât să ducă PUBG-ul, cred că pe detalii medii, să vedem cum se pune singur. Am intrat și în joc, aparent surprinzător, jocul s-a dat automat pe detalii high. Nu știu cum se mișcă sau cât de bine s-ar mișca pe termen lung la aceste detalii, însă vom vedea. În cel mai rău caz îl trecem pe mediu și este totul ok. Jocul ocupă undeva la 2 GB spațiu de stocare, dar cei 128 de GB spațiu intern sunt de ajuns cât să țină foarte multe jocuri, aplicații și alte lucruri. Plus că avem și acel slot microSD ce suportă carduri până la 512 GB. Deci avem opțiunea sau posibilitatea de a pune stocare destul de mare pe acest telefon. Ce îmi place este faptul că este foarte mare ca ecran, diagonala acestuia fiind de 6,7, îmi permite să am degetele cât mai în extremitate și experiența este destul de fluidă. Nu sunt mare fan PUBG nici pe mobil, dar nici pe PC, însă este un joc bun de pierdut timpul sau juca cu prietenii dacă aveți un squad, poate fi destul de amuzant. Momentan n-am avut sacadări sau nimic de genul, sunt încă în casă, de-abia am luptat câteva pistoli, că am un singur pistol, ce-i drept. Jocul s-a descărcat destul de rapid, ținând cont că avem dual band, deci avem conexiune pe Wi-Fi și la rețele de 5 GHz, unde ne permite routerul, bineînțeles. Iar momentan jocul se mișcă decent, aș putea spune. Mergem încolo unde se generează copaci și casa respectivă. Nu am avut microstater momentan, iar temperatura este destul de ok. Nu s-a încins, este destul de călduț, ce-i drept în zona asta, unde avem procesorul în teorie, dar nimic grav sau de luat în considerare, cum spune Dragoș. Să mergem și către camerele foto despre care n-am vorbit și să vedem și ce poze face telefonul. Înainte să vorbim despre camerele foto, să vorbim puțin și despre senzorul de amprentă. Acesta nu este unul capacitiv pe partea din spate sau în lateral, ci este unul optic amplasat sub ecranul telefonului în partea de jos. Deblocarea se face destul de repede, însă cu ecranul oprit este mai greu de găsit acest senzor, dar după ce te vei obișnui cu telefonul o să-l deblochezi de fiecare dată cu succes. Acum, trecând la camere, pe partea din față, Galaxy A50 avea o cameră de 25 de megapixeli, de data aceasta pe A70 avem 32 de megapixeli f2.0. Această cameră poate să filmeze Full HD la 30 de cadre pe secundă și are și opțiunea pentru HDR. Pe partea din față avem tot 3 camere, la fel ca pe Galaxy A50, însă doar una dintre ele este la fel ca pe A50.
În partea de sus avem camera pentru efectul de bokeh cu 5 megapixel f2.2. Sub aceasta avem camera principală de 32 de megapixel f1.7 cu Face Detection Autofocus, iar în partea de jos avem o cameră de 8 megapixel f2.2 care este ultra-wide. Acum, intrând în aplicația camerei, putem observa că este similară cu Galaxy A50 sau alte aplicații Samsung și avem în partea de sus Bixby Vision împreună cu AR Emoji în partea din dreapta, o bară sus cu butonul de setări, blitz, temporizator, aspectul imaginii care poate fi de la 3x4 la 9x16 sau 16x9, depinde cum o luați, 1:1 sau full și în partea din dreapta mai avem și câteva filtre ce se aplică live pentru a vedea cum ies fotografiile. De la stânga la dreapta avem următoarele moduri. Modul panoramă pe care îl știm cu toții, modul Pro, ce este un mod nu foarte complex ca pe Galaxy S10, însă are opțiunile de bază pentru acest mod. Avem ISO, balansul de alb și compensația expunerii. Un scroll în dreapta ne oferă modul Live Focus cu o bară sau un slider pentru nivelul de blur. După care avem modul foto. Modul foto este principalul mod, să zic așa, unde avem și două butoane care schimbă între camerele ultra-wide și camera standard. După care avem modul video, modul super slow motion și la final hyperlapse pe care îl găsim mai pe toate telefoanele. Dacă intrăm în opțiuni putem vedea că nici aici nu avem un meniu foarte complex, putem alege rezoluția la care să filmăm. Pe partea din spate avem de exemplu posibilitatea de 4K 30 sau Full HD 30 sau 60 de fps-uri. Mai avem și pe partea din față opțiunea de a schimba rezoluția, unde avem maxim Full HD 30. Avem opțiunea de HDR, grid lines 3x3 sau pătrat cu care ne-am obișnuit, location și cam atât. Setări de bază plus un buton pentru a reseta setările în cazul în care ai stricat ceva sau nu știi cum să revii la o setare prestabilită. Vedeta acestui telefon este camera principală de 32 de megapixele f1.7, așadar haideți să vedem ce poze scoate acest telefon. Camera surprinde fotografii decente, ba chiar în anumite condiții, cei 32 de megapixeli își fac simțiți prezența. HDR-ul a fost prezent în toate cadrele necesare, iar fotografiile făcute sunt în modul foto cu Scene Optimizer off. Ținând cont de toate acestea, pot recomanda cu căldură Galaxy A70 la capitolul foto, însă țineți cont și de alternativele existente pe piață în acest preț, cum ar fi Xiaomi Mi 8. Am ajuns și la finalul acestui videoclip. Voi face o mică recapitulare la ceea ce am spus mai devreme și îmi voi da și eu cu părerea, o părere de consumator, să zic așa. Avem Galaxy A70 cu ecran de 6,7 inch Super AMOLED, un ecran destul de ok, însă densitatea nu este foarte mare, având o rezoluție Full HD+, să zic așa, ecranul având 6,7 inch, pixelii sunt cam împrăștiați. Bateria este de 4500 de mAh și este ajutată de încărcarea rapidă la 25 de W, este un plus pentru acest telefon. Însă la o utilizare intensivă e ok, o să vă țină o zi. Pentru o utilizare medie cu luminositate sub 50%, telefonul va rezista și 2 zile fără probleme, dar ecranul mare și panoul Super AMOLED chiar mănâncă baterie. Camerele de pe spate sunt 3 la număr, calitatea foto este peste media, aș putea spune, la fel și camera selfie având 32 de megapixeli este suficientă pentru selfie-uri calitative. Ok, iar acum să-mi dau și eu cu părerea. Ce îmi place la acest telefon? Îmi place că avem un panou Super AMOLED, chiar dacă rezoluția nu este foarte mare, culorile sunt foarte ok și textul este afișat corespunzător. Îmi place și calitatea foto, este o cameră peste medie, pozele sunt ok, iar camera selfie e destul de bună pentru selfie-uri puse pe Instagram și rețele de socializare. Ce nu prea mă mulțumește la acest telefon este procesorul. Ținând cont de prețul lui, aș fi preferat un procesor o idee mai bun, însă acesta este destul de eficient în a conserva energie și a folosi resursele din fundal în mod optim. Deși avem USB Type-C, conexiunea este 2.0, așadar transferul de date se va face la o viteză mai redusă. Mi-aș fi plăcut să avem USB 3.0, hai nu zic 3.1, dar măcar 3.0 pe telefoanele peste 1500 de lei. Poate preferință personală care nu-mi place este faptul că este făcut din plastic, deși arată calitativ. Un telefon din sticlă și aluminiu la banii ăștia se găsește mai peste tot și Samsung ar fi putut cu ușurință să facă acest lucru, însă probabil au vrut să delimiteze această serie de Galaxy S10 sau S10e care vor să fie mai calitative. Poate dacă făceau acest telefon cu materiale premium din sticlă și aveau și un procesor mai bun, nu toată lumea ar fi cumpărat vârfurile de gamă. Chiar dacă sunt 1000 de lei în plus, logica lor cred că este să dai un band asta în față, bănuiesc. Ca alternative, chiar dacă este scump, nu sunt foarte multe telefoane de anvergura aceasta în acest preț. Având 6,7, la dimensiunea asta mai avem apropiat, nu știu, M20 de la Samsung, care este și mai slăbuț atât pe cameră cât și pe
restul performanțelor. Mai avem Mi Max 3 care e pe la 1200 de lei, însă este mai slab ca acesta, nu are Super AMOLED și chiar dacă are ecranul de 6,9 inch, este o diferență. Aș prefera toată ziua ăsta pe lângă Mi Max 3, de exemplu, plus că avem și One UI pe acesta, nu avem Samsung Experience, deci este actualizat la zi și cu patch-uri de securitate și cred eu că va primi cu succes update și la Android Q când o să apară. Link către acest telefon aveți în descrierea videoclipului mai jos, iar până data viitoare dați-vă cu părerea despre acest telefon în secțiunea de comentarii de mai jos. Salut!